Păi a zis ăsta toate site-urile în pula mea de pe harta asta, numai Tetris n-a zis. Ce pula mea de retardat. E tot S-a eu. aruncat din stage că să te închidem, vezi? Coaie, ai Gata, coaie, să tu. cu Gata, camera aia, coaie, ești prost de bubui, coaie, niciodată nu dai un info cum trebuie. Du-te în pula mea, parcă ești Marian. Măi, ai dat și tu Windows-ul? Ești retardat, coaie, de asta, mă. Da. Pula mea, dacă nu-ți place, nu mai juca, băga mea și pula măta. Nu mai văd. Ai mâncat pula mea, plângi, mă taci în pula mea din gură. Eee, coaie. Coaie, pervers, rău, coaie. Ai taci în pula mea, că mai mâncat, mai terorizat azi. Ia uite cum îmi dă la coaie. Dreapta chit. Dreapta unde? Forest. Nu-i site, E site, e mort. nu-i site, da. Da-te, putus, backside, are hit-uri. Bă, dai bani în graf, eu știu.